Consider că nici acest Cechia Otilo ce face, nu face de capul lui, chiar dacă el e biciul lui Dumnezeu sau... Sunt aranjamente, sunt dirijați oamenii. Nu știu de cine. A leșinat o femeie! Oare lumea! O doamnă, oare lumea! rău, după cum vedeți, a leșinat, probabil că are și ceva afecțiuni. Ce bea bine pe vremea lui Ciorbea, dădea bilete de autobuz. Iar ați venit, mă, cu făcătura aia. Fiecare zi veniți și filmați câte o babă de asta, mă. Plecați, bă, cu făcăturile și cu minciunile, bă. Sunați la 112! Are cineva numărul de la 112? Humiliation. Take two. Mark. Bă, unde ne mai trase moșile? Unde mă mai trase și acum moșul meu? Ia cu moșul, unde mă mai trase? Era mai bine pe vremea lui Ciorbea, îmi dădea bilete de autobuz pe gratis. Din afară. Consider că nu face de capul lui nici acest Cechia Otilo, care este biciul. Oh, leșinat un om aici! Era leșinat o doamnă, Oare lumea! s-a făcut rău, după cum vedeți, a leșinat. Are cineva numărul de la 112 să sune la ambulanță? Cât la cât trebuie? La 112. Era mai bine pe vremea lui Ciorbea, dar avea bilete de autobuz. Acum cu 3 ani de la pereți anunț, nu fac nimic, că sunt 4 președinți acolo, nu știi că la care să te mai duci. Ăsta e bărbat, mă. Deci și pentru asta face trotuarul de când o știu eu aici. Terminați cu porcăriile, că avem atât de... Pentru oameni în vârstă trebuie spitalul. Vreau să fac nitez. Altfel ce facem? Ce facem? Murim așa, leșinăm aici? Cum vi se pare presa asta? E presă liberă? Presa e bună.